Salut, eu sunt Radu și scriu pe excelninja.ro. În acest video vreau să-ți arăt cum poți face un grafic de tip Pareto, adică un grafic ca și acesta din partea dreaptă. Și un grafic interesant pentru că îți arată unde ar trebui să intervii când vine vorba de defecte. În cazul nostru, suntem o firmă de producție, să zicem, și am făcut o listă cu problemele cele mai importante. Și în graficul din partea dreaptă putem vedea că practic primele 3 probleme pe care le avem noi aici generează peste 80%, se vede pe linia asta portocalie, din defecte. Ok? Asta e ideea din spatele unui grafic Pareto. Bun, dacă vrei să vezi cum am făcut acest grafic, urmărește mai departe acest video. Bun, hai să începem. Pentru început vreau să fac un grafic simplu de tip coloană. Cum se vede aici? Practic partea asta albastră. O să selectez ceea ce mă interesează pe mine, o să merg la Insert și caut graficul de tip coloană, care e practic aici. Clustered Column. Bun, hai să-l mutăm undeva în partea dreaptă ca să am și un pic de loc pentru grafic. Facem și un pic mai mare ca să arate frumos pe video. Șterg frecvența că nu mă interesează. Bun, pe lângă asta vreau să adaug și partea asta portocalie. Doar că, atenție, partea asta portocalie nu e trasată pe axa asta, ci trasată pe axa din dreapta. Ok? Ca să adaug încă un element în grafic, o să copiez coloana asta, selectez graficul și dau paste. Mi se pare mai simplu în felul ăsta. Bun, acum vine partea interesantă. Eu trebuie să selectez cumva treaba asta portocalie. Și foarte complicat de făcut. Tot am încercat, am dat 7000 de click-uri, am dat zoom in, zoom out, nu funcționează. Și cum am reușit, am selectat coloana albastră și am dat click pe săgeată în sus. Și așa mi-am selectat și partea portocalie. Bun, hai să dau un click dreapta pe ea. Sper să meargă, da? Format Data Series și o să-i spun să mă traseze pe axa secundară. Axa secundară e practic asta din dreapta, care valorile mele sunt între 0 și 1, între 40% și 100%. Asta am terminat. Mă interesează ca să fie și de alt tip, nu mă interesează să fie coloană, vreau să fie linie. Și apropo, ăsta e modul în care faci un grafic combinat între linie și coloană. Și aș vrea să mai schimb și partea asta. Format Axis, mă interesează să fie maximul 1. Minimul poate să rămână 0, că nu mă interesează. Și în același timp aș vrea, mai în jos, să nu fie de la 0 la 1, ci să fie de la 0 la 100%. De asta schimb din general în percentage. Ok? Nu mă interesează să am decimale, că nu mă încurcă. În cele din urmă vreau să pun și linia asta orizontală, cut off, cum i-am spus eu. Hai să punem tot așa, copy, paste, avem și linia asta orizontală, culoarea îmi place cum arată, că griul ăla e pe gustul meu, dar aș vrea să fie un pic altfel, aș vrea să fie o linie întreruptă. Am selectat-o, m-am dus la Format Data Series și am selectat Dash Type și spun de asta să fie întreruptă. Dacă ai tu și alte variante, că îți place mai mult asta cu picățele, nu e nicio problemă. Gata cu graficul Pareto. Asta e modul în care faci un grafic Pareto foarte rapid, folosind 3 serii de date desenate pe 2 axe diferite. Bun, cam asta a fost, sper că ai învățat ceva nou. Să știi că nu mă supăr dacă îmi lași un like la acest video. Iar dacă vrei să afli mai multe despre Excel, hai și pe excelninja.ro.